prieteni, bine ați venit sau revenit pe acest canal și noi astăzi vom juca un obi. Sunt astăzi alături de Andreea și vom juca un easy obi. Dar înainte de începe acest videoclip, nu uitați să dați un like, să vă abonați pe acest canal când ați făcut-o încă și nu uitați de clopoțel. Deci haideți să începem. Și aș vrea să vă spun, pentru că ziua mea vine curând pe 24 mai și aș vrea să strângem până la ziua mea 40 de abonați și ar fi o surpriză foarte mare. Ok, este aici și vom încerca să un obi, să scăpăm din obi. N-am prea jucat obi-uri prea multe, dar ok. What? Ce merg? Oh my god. Merg. Este curcubeu ce va fi, cred că tot colorat, nu știu. Cred că va fi foarte ușor obi și vom trece. Mă întreb de câte ori voi muri sau poate că deloc cum e a căzut. A căzut. Ok, până când e destul de mare, sincer. Ok, scriem filmez. Deci, da. Sper să strângem la acest videoclip 5 like-uri. Ok. Aici care e? Ok. Aha. Nu. Ok, galben. Verde, ok. Portocaliu. Bă, nu era portocaliu. What? E portocaliu. Ok, așa. Și acum? Uite, roșu. A murit chiar. Să-mi scrieți în comentarii de câte ori a murit, pentru că chiar nu știu de câte ori. Dar aici am fost foarte greu, sincer. Ok. Am murit nu știu de câte ori, dar ok. Voi încerca cam așa să sar. Bă. Ok. Andrei a trecut oare? Nu, uite. Ok, o aștept. Cum a căzut? Da. Ok. Așa din câteva tot e colorat, curcubeu. Noi, ca să știți, am venit de acolo. Și uitați cât de sus am ajuns. Și trebuie să ajungem acolo. Poate ce o să fie acolo. Bă, vin. Ok, te aștept. Sper să scăpăm. Ok, aici sunt niște biluțe. Tot curcubeu. Pot cât de ușor a fost. Cât de repede a început. Ok. Aici e ușor. Poți să stai doar așa. Deci, nu. Este un obi foarte ușor. Hai. Ok, bine. Ce ușor e. Bine, am murit de câteva ore. Asta e drept, dar ok. Tu? Nu știu dacă voi ajunge până sus. Aoleu, se mișcă și asta. Aoleu, fugi. Uite. Cea un alb și negru. Curcubeu. Un fel de curcubeu. Priviți. Uitați. Ok, să fac. Ok. Super fain joculețul. Vezi dacă așa departe ajuns să trec. What the? Cât de departe a ajuns? Da, ia. Cât de departe. Nu văd că așa de departe a ajuns. Ok. Am trecere pe jur. Uite așa. Bă, nu e Andrei. Uite, e în spate. Oh my god. Vedem că va veni și ea. Nu cred așa ceva. Ok, am revenit și ea e aici. A venit și ea. Și din nou pe pătrățele. Curcubeu. Uite, aici avem... Aici e. Așa și așa. Nu cred că de bine l-am. Uite, și așa. Ok, mă gândeam că una trebuie să fie stânga-dreapta, adică pe bune. Și tot se mișcă, what? Tot ce e curcubeu se mișcă, dar așa, e fain. Deci, aș fi vrut să... Și ce-mi place pentru că se mișcă culorile. Că era pe ce scoadă. Ok, aici e ușor. Pătrățele acestea sunt foarte ușoare. Vreau să zic ușoare și am pierdut. Ok, vreau repede să-l fac. Dar nu reușesc repede. Ok, sper să-ți placă video. Asta răspuns. Ok, nu înțeleg de ce mă grăbesc. Ok, a venit după mine, mersi.
căzut. Ok, hai. Merg că... Uitați cum merg. Vreau să... 1, 2, 3 și m-am dus. Oh! Și trebuia aici. Am făcut o mare greșeală. Ok. Ce e ușor. Și sper să nu pierd pentru că e foarte ușor. Și din nou curcubeu. Ok. Este foarte ușor. O așteptăm pe Andreea. Uite bine. Și din nou. Vreau să fac așa. Nu fac să joc asta cum te împinge. Și asta nu-mi place. În alte jocuri nu te împingi, sincer. Dar așa te împingi. Nu știu câte ori am murit, dar... Oleu. Așteptăm. Uite, a venit și aici... Bă, dacă ne împingem... Bine, acum nu m-am împins, dar... E puțin. Deci spune că e ușor. Deci tot avem ceva. Wow, cât de mult avem până să urcăm. Sus. Avem mult? Ok, destul de mult șur, sincer. Mai departe. Ok. Cred că sunt bun. Ok. Îmi place că se salvează, adică nici n-ai ajuns să se salvează. Asta îmi place. Ok. Uite cum sar. Ce faci? O, cât de sus urcăm. Ok. Este din nou pe pătrat galben. Ok. Foarte greu. Vine și ea. Dacă vă plac obiurile, să scrieți în comentarii. Opa. Uite. Nu știu dacă îl voi termina. Asta nu sunt sigură, dar nu. Mă așteaptă, mersi. Mai departe. Mă speriați. Am pierdut și eu și ea. Să-ți cum sar de 2 ori, apoi sar. De 2 ori, apoi sar. De 2 ori, apoi sar. Ce faci? Se mișcă aceea. Ce faci? Se mișcă. E puțină eroare. Ok. Mai departe. Vedem ce de repede mai duci și cum te merge. Nu Andreea. Ce ușor. Bă, nu știu cum mor. Așa. Să-mi scrieți în comentarii de câte ori am murit. Sper să scrieți de câte ori, pentru că chiar nu știu. Sper că nu de multe ori. Deși cred că de 10 ani cred că are deja de când am murit. Andrei e înainte. Uite, din nou este de asta. Oh, se pare că știe. What, cum de știe? Era galben, verde și mov. Aici nu se mișcă, e, da, asta e bun. Uitați, ce fain se vede. Uite, oh, speriat. Uite ce de fain. Ia, uite, merge câte două. Ok, mai departe. Uitați cum ne împingem noi. Concurs ar fi. Hai concurs să facem. Bine, nu cred că să fie chiar un concurs. Nu știu că vreau. Sper să se audă. Bă, se băguiește. Deci un pic așa și aici coborâm. Uite, durează foarte mult. Aici de asta. Se poate să mergem? Da, merge. Ok. Super fain. Obiul. Bine, am murit de câteva ori asta. Sigur. Uite, hai. Ei. Și acum unde mergem? Aici. Da, din nou de aia. Cât de sus urcăm. Uite, oare unde mergem?
Ok? Nu cred. Nu cred. Oh my god. Am trecut obiul. Oh my god. Și ce avem? Avem deci astea culori. Ok. Asta nu știu ce e. Imediat vedem. Pălării. Asta vreau. What? Priviți cum am țin mâinile. What? Cum vine asta? Ok, fine. Oh, ce avem aici? Ce fain! Și ce vreau? Deci asta, hai. Ok, mai cineva să mai zbor. Uite aici. Am pornit așa. Nu cred. Nu cred! Ok, obiul a fost foarte fain. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați pe acest canal dacă nu ați făcut-o încă și nu uitați de clopoțel. Iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! What? Cum am făcut? Și ce? Speed 1, adică... What? Priviți cât din chat merg. 10, normal. What? Cum arăt? Ok, noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!